Salutare băieți, bine v-am regăsit la un nou episod cu Among Us, cu un prieten de-a meu pe nume Pumiș. Are și el un canal de YouTube, dacă vreți să vă duceți acolo să vă abonați și să dați un like. Îl cheamă Pumiș 96. 96 îl cheamă. Și după cum puteți vedea, se pare că am picat crewmate. Și m-a dat afară. Ok. Probleme peste probleme. Și eu mai am 5%. Pe Edi l-a dat afară, habar nu avem de ce. Și Dar nu contează. are 5% baterie. La tabletă. La tabletă, la telefon are, nu știu, habar n-am. What? Am doar un task? What? Niciodată n-am avut atât. Un task. În O2. Nu, defeat, nu cred. Oh my god. Ok. Da, vom ieși și noi pentru că Edi nu mai poate intra în lobby. Intru eu acum și scrii tu codul. Da. Zi codul. Stai. XJ. Stați. X, J, așa, zi. SM, așa. IF. I, F. Să sperăm că ăsta-i. Sperăm că e codul bun. Nu e codul bun. Hai, XJF. XJZ. X, J, Z. MIF. M, I, P sau M, I, F? Repede. MIF. Este bine. Și nu uitați să dați și voi un like și să vă abonați la acest canal dacă vă place ceea ce fac. Să vă placă. Să vă placă, măi băieți. Și după cum spuneam, nu uitați să vă abonați și la prietenul meu Pumiș 96 și să dați un like la fiecare videoclip al lui, pentru că pentru noi contează foarte, foarte mult. Poate vom pica impostori de data aceasta, cine știe. Amândoi. Din păcate nu. Timotei, roleplay. Nu. Arată. Bravo. Vezi că eu nu te mânt pe tine, vezi. What? Cum merge asta? Zici că... What? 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 Unde a dispărut ăsta? What? Este un bug? Ok, e verdi. Vino în... stai în storage acolo, știi? În storage. Vino acolo, că acolo mi-a dat unul kill. Verdili mi-a dat. Și vino și dăm report. Vino acum. Stai, what? O murit și verdile închis. Și... Deci verdile deschis, o omorât pe verdi închis și pe mine. Și vino și dă report la unul dintre noi. Stai că eu te caut. Pumiș, nu pe aici. Așa. Și intră aici, așa. Uite, mă vezi? Aici. Dă report. Defeat. Na, eram sigur. Dai play again. Am dat. Haide, suntem 6. Intră. Ok. Hai, da. Cine este? Oare cu startul? Da. Mamă, cât am intrat deodată. Da, am intrat 40 deodată. Și de data aceasta suntem... Crewmate. Serios că-s crewmate. Ok, dă să fac task-ul ăsta. Poate ești tu impostor, cine știe? Ești principalul meu suspect.
cine știe ce task-uri faci tu? Poate task-uri la sabotaj, nu? Sau prin electrical ca să stingi un pic luminuța, nu? Sau ce faci? Fac unul cu fire. Da? Nu, rope. M-am speriat de ea. Vezi că eu sunt și vin după... Îți zic să fugi. Îți dau 5 secunde să fugi. Rope. Tu ești impostor. Este rope, sigur. Tu ești impostor, că te-am văzut că te-ai teleportat, frate. What? Te-ai teleportat. N-are cum, tu ești. Fii atent acum că te votez. Dar nu mai arăta, că nu avem voie, gen. N-avem voie să arătăm, frate. Nu văd nimic, da? Ok, bun, deci te votez pe tine. Am înțeles? Eu votez pe roleplay, pentru că nu știu, se pare așa fake. Nu, eu nu. El este. Vanu. El este. Vanu. Nu știu. Nu știu cine este. El votez pe rol. Câte unul avem. În afară. În afară de roșu ăla. Ok. Eu cred că e roșu. E roșu. Vrei să-mi dea kill. 100% e roșu. Cineva a stâns luminele. Văd stacuri, poate câștigăm. Da, gata. Eram sigur că ăștia doi erau. Nu pot să cred. Cât ghinion. Big Bod. Și nu uitați, dragii mei prieteni, că v-am zis că eu și cu prietenul meu Edi vom crea un clan care se va numi Chu Gang. Un nou canal de YouTube și vă rog să vă abonați și la acel canal de YouTube. Ce? Ești impostor? Nu, tu ești. Nu, eu nu sunt. Da? Da. Dar spune toți impostorii. Păi ce altceva vrei să zic? Că ești. Nu sunt. Așa, unde mai am task? În electrical, ok. Ok, am task în electrical, mă duc acum. What? Câte minute are episodul? 8 minute are. În caz nu s-a auzit, m-a întrebat prietenul meu Edi câte minute are episodul meu. Nu știu, cred că o să mai jucăm vreo 2 meciuri și după aia închei și eu. Mamă, cum stați amândoi aici? Ce amuzant. Ok, poate nu vine nimeni. Ok, nu vine nimeni. Victory! They play again. Ce easy a fost meciul ăsta. Dar ce bine am jucat-o. Cu băiatul ăla, că am făcut 2 kill-uri. Nu cu meci. Da.
Adică nu știu, mai jucăm meciul ăsta și pe aia cred că închid și eu episodul aici. Ok, dați start. Nu știu de ce, dar pe Eddie nu l-a dat deloc impostor. Kim Jong left. Nu bine să credeți de asta, mă. Dar am o presimțire cum că Eddie este de data asta impostor, pentru că nu are cum să-l dea nici măcar o dată. Să fim serioși. What? Ăsta a stat aici și data trecută. Ce-i cu tine, băiatule? Ok, Paion, nu, pleacă. Vor doi să-mi dea kill, cred că ei sunt impostori. What? Pentru că eu nu sunt impostor de data aceasta. Se pare că Pumiș a murit, din păcate. Aveți vreo idee cine e? Aveți vreo idee sau nu? Eu îi suspectez pe ăștia doi. Ăștia cred că sunt impostori. Ok. Big Bob. Hai bă. Cred. Poate avem o speranță. Că? Da. Un impostor remaining. Sper să nu mor. Și sper să votez pe cine trebuie. Ok, trebuie să mă duc în electrical. Ok, movule, ce faci acolo? Bine. Eu îl suspectez pe ăsta, pe și ăsta SHE. Pentru că tot umbla după mine și el era singurul care era acolo la electrical după ce s-a stins lumina, adică practic era primul. Iar apoi am venit eu și n-avea timp să ajungă acolo, doar dacă avea un task, dar dacă avea un task de făcut trebuia să-l vadă pe impostor când stingea lumina și se ducă să dea report. Așa că eu cred că tu ești 100%. Și să vedem dacă câștigăm meciul acesta. Vom cam termina și noi, vom încheia și noi episodul acesta aici. Și victory, eram sigur, yes. Păi și cam acesta a fost și episodul de astăzi, dragii mei urmăritori. Nu uitați că dacă vreți să mă susțineți, dați un like la acest videoclip, abonați-vă la acest canal cu clopoțelul ăla acolo foarte frumos. Și eu am fost pentru voi Rolly, mai exact Rolibet. Păi cam acesta a fost și episodul de astăzi. Vă pup, prietenii mei, abonații mei. Pa! Ne vedem cu un nou livestream sau chiar un videoclip, cine știe. Pa!